înființat Centrul de Chirurgie Cardiovasculară al Spitalului Sfântul Spiridon Iași, profesorul dr. Radu Popa a fost cel înființat cu coordonarea acestuia. Iar acum, în calitate de secretar de stat al Ministerului Sănătății, el supraveghează strategiile de sănătate națională. Centrat pe perioada post-comunistă, el va detalia despre primii pași făcuți în direcția chirurgiei bypass în România și impactul experiențelor pe plan local și cât și internațional în formarea de noi medici chirurgi. E bine, până atunci, chirurgia vasculară era foarte puțin cunoscută, în primul rând, în România, în partea asta a României, în Moldova, aș putea spune. Țin minte, în 91, 92, până prin 96, erau colegi de mei care lucrau, știu, la diverse nivele, la diverse dispensare, care habar nu aveau că există operație de revascularizare, de bypass. Ca să nu mai spun că nici nu se punea problema. Chiar noi mi-aduc aminte când se povestea că pentru anevrismele de aortă, la curs, mă rog, se poate deschide pacientul și se învelește anevrismul respectiv cu un fel de cămașă de celofan. Ca să aflu după aceea că, într-adevăr, am citit într-o istorie a medicinei, se pare că Einstein a fost operat așa, într-o primă tentativă, anevrismul său a fost învelit într-o cămașă de celofan sterilă. Bine, Einstein murind în final de anevrism rupt de aortă. Iar un lucru care mi-aduc aminte, apropo de aceste cazuri care însemnau ischemiile acute. Mi-aduc aminte că eram rezident în anul întâi când consideram că toți pacienții care ajung, dacă reușesc să vorbesc în timp util la București, ca să-i primească pe pacienții respectivi, ei bine, acești pacienți în 6 ore ajung la București și vor fi operați și toți sunt salvați. După care viața a făcut ca să ajung să fiu rezident la Spitalul Fundeni din București și am văzut ce se întâmplă cu majoritatea pacienților care erau trimiși din provincie la București. Ei bine, o parte din ei ajungeau la Fundeni și li se spunea că ischemia este depășită, un lucru care noi știm acum. Dacă am depășit 6 ore și este un pacient tânăr, nu mai are rost să-l revascularizez, omul respectiv, persoana respectivă își va pierde segmentul periferic. E bine, deci vedeam că o parte din acești pacienți erau trimiși înapoi acasă pentru a fi efectuată, eu știu, amputația și o parte din ei erau operați, dar nu toți cei care erau operați erau salvați, iar o parte care erau operați tot așa ajungeau în final la amputație. E bine, și în final cam o treime, sau mai puțin de o treime, 25% să spunem, erau salvați. Este un moment trist al vieții mele când am realizat acest lucru, dar nu l-am realizat decât în momentul când am ajuns într-un centru universitar care primea cazurile de ischemie acută din provincie. București fiind un centru de referință și acum este considerat Nava Amiral centru de referință în chirurgia cardiovasculară din România.